Salutare tuturor, sunt la parada mașinilor. Din ce bine vedeți, ăla e un Mercedes BMW. Mașina asta nu mai știu cum este. Ăsta e un Renault. Asta Dacia. Încă o Dacia. Nissan. Un Nissan. Ăsta e un ATV de copii. Ăla. Ăla un ATV. Mașini. BMW. BMW. Tesla. Tesla. Audi, BMW. Încă un BMW. Da. Mercedes. BMW. Ce faci? Am făcut așa căzut. Dacia. Nu știu ce mașină e asta. Ăsta cum se numea, nu mai știu cum este. Da. Lamborghini! Lamborghini! Da, mă. Lamborghini! Lamborghini! Hai-te până apoi. Lamborghini! Lamborghini! Lamborghini, bă! Cum se numea asta? Cum se numea? Cum se numea? Ăsta e Ford, ce? Eu am dat partea asta. Unde-i? Unde-i partea asta? Skoda! Skoda! Audi! Ce mașină e asta? Kia. Kia! De ce scrie școală pe ea? O să... Nu, Ford! Și asta, bravo. Ford! Da? Nu mai știu cum se numește mașina asta. Că... nu. Mai are, doar că nu pot să-l beau. Da, doar în pot. Hai să dăm unde îl dăm. Nu mai pot să-l beau pentru că nu... Eu trag, dar nu vine. Din sucul ăsta. E cacao cu lapte. Miticor, cor, da. Da. Aici, plastic și metal. Parada mașinilor, Amorul din Buzău. Toyota. Toyota. Gata? BMW. Ăla cu BMW, cred. Ăla cred că e tot, da, e tot BMW.
Deci am plecat de la parada. Ok, ăsta a fost primul. Pa, pa!